Salutare internet și bine v-am regăsit la un nou episod pe canalul nostru de YouTube. Eu sunt Dragoș de la Cel.ro și acum câteva zile am văzut un produs interesant și m-am gândit să-i fac review. Și anume un telefon de la Honor pe nume Honor 7A. L-am văzut la prețul de aproximativ 550 de lei. Honor, cu toții știm că e sub brandul Huawei. Așadar, stai puțin, un telefon Huawei de 550 de lei, oare ce poate să facă? Bineînțeles, acest telefon se încadrează în segmentul entry level sau new entry și așa mai departe. Hai să vedem ce poate un telefon de 550 de lei de la Huawei/Honor să ne ofere. Pentru început, modelul pe care l-am eu aici se numește Honor 7A și este un model cu 3 GB RAM și 32 de GB memorie internă. Înainte să începem unboxing-ul și să vă prezint ce specificații are, trebuie să menționez faptul că m-am uitat pe GSM Arena și câteva informații de pe GSM Arena sunt greșite sau este o încurcătură de modele. De ce? Pentru că este fix 7A și pe GSM Arena eu am Honor 7A în față și este total diferit. Mă rog, nu chiar total diferit, dar trecem peste. Hai să nu stăm degeaba, să desfacem cutia de la telefon și să vedem ce găsim înăuntru și merită sau nu merită un telefon low-end sau new entry de la Huawei. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe Cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Ca și în cazul lui Honor 8X, Honor 7A vine și el într-o cutie turcoaz cu niște informații sumare pe margine și, după cum am menționat mai devreme, modelul pe care l-am eu aici este cu 3 GB RAM și 32 de GB memorie internă și culoarea este gold. Haideți să desfacem cutia și să vedem ce găsim înăuntru. La prima vedere avem telefonul într-o folie de plastic, sau mai bine spus o punguță de plastic și dacă v-ați uitat la episodul cu Honor 8X și el venea de asemenea într-o folie de plastic. Sincer, are mai mult sens să găsesc un telefon low-end sau un telefon new entry într-o folie de plastic decât un mid-range. Însă, din nou, probabil motivarea pentru acest gest este costul final al produsului. Am să revin imediat asupra telefonului după ce mai desfacem și această parte a cutiei să vedem ce găsim înăuntru. Desigur, avem cărticele și alte lucruri neinteresante, un cablu de alimentare și transfer date tip micro USB și, desigur, încărcătorul pentru priză de 5V 1A. Deci nu este nici fast charge, dar nu va încărca telefonul nici extraordinar de repede. Haideți să ne uităm să vedem ce fel de sertar are acest telefon, care se află pe rama din stânga. Haideți să vedem dacă avem o surpriză și da, avem o surpriză. Acest SIM tray nu este hibrid, avem loc pentru 2 carduri SIM și pentru un card de memorie tip micro SD. De asemenea, trebuie să vă spun și că este din plastic, așadar mare grijă când îl manevrați, deoarece este destul de fragil și în cazul în care s-a rupt, puteți să rămâneți cu unul dintre carduri înăuntru telefonului sau mai rău să nu mai puteți să-l folosiți absolut deloc. Haideți să ne uităm puțin și la telefon. La prima vedere sunt foarte bucuros să vă spun că acest model vine cu o folie de plastic preaplicată. Așadar, nu vei avea probleme în ceea ce privește zgâriatul telefonului, însă din păcate nu vine și cu o husă, exact cum face Xiaomi, însă din nou tind să cred că motivația este costul final. Bun, avem un telefon cu o construcție din plastic, însă îmi place că este mat. Întotdeauna la un telefon ieftin, măcar dacă e din plastic, finisajul să fie mat ca să nu fie un magnet de amprente sau un magnet de amprente urât. De asemenea, și rama este și ea făcută din plastic. Aici găsim pe partea dreaptă cele 2 butoane de volum și butonul de power. Mai devreme am văzut că sertarul pentru SIM-uri este pe partea stângă. În partea superioară avem doar mufa audio jack 3,5, iar în partea de jos avem grila difuzorului și grila microfonului, iar în mijlocul acestora mufa de alimentare și transfer date tip micro USB. Pe partea din față avem, bineînțeles, ecranul, sigla producătorului, grila difuzorului pentru apeluri, o cameră de selfie și, bineînțeles, în ultimul rând, cei 2 senzori, unul de proximitate și unul de luminozitate.
Pe partea din spate avem camera de 13 megapixeli și un blitz LED și lângă mai este o gaură micuță pentru microfonul secundar. De asemenea, avem și un senzor de amprente, iar în partea de jos sigla producătorului și numele modelului. Iar aici vreau să revin asupra ceea ce am spus mai devreme la începutul acestui videoclip despre GSM Arena. Aici am o singură cameră. Pe GSM Arena figurează care avea două camere. De asemenea, există o diferență și la procesor, dar vorbim despre asta puțin mai târziu, imediat după ce pornește telefonul, îl setez, îi facem și câteva teste sintetice, tragem o concluzie și vedem dacă acest telefon merită sau nu merită atenția voastră. Înainte să trecem la testele sintetice și să vedem ce poate acest telefon, deoarece am intrat pe GSM Arena și am văzut câteva neconcordanțe între produsul real și ceea ce scriu ei acolo pe site, e bine, am downloadat un soft, mai precis CPU-Z, care mi arată efectiv tot ceea ce înseamnă hardware-ul acestui telefon. Dacă ne uităm în setări, Snapdragon 430 și în CPU-Z îmi arată 435. Mergem mai departe, unde avem un ecran de 5,93 inch cu o rezoluție 720 pe 1440 de pixeli și desigur o densitate de 271 de pixeli. De asemenea avem 3 GB RAM, modelul acestui telefon este AUM liniuță L29. Era să uit, procesorul grafic sau acceleratorul grafic al acestui telefon este un Adreno 505. Haideți să ieșim de aici să vedem testele sintetice cum au decurs. Haideți să începem cu Geekbench 4, deoarece este un telefon low-end, se va mișca puțin mai încet. În schimb, am scos 670 de puncte în single core și 2813 puncte în multicore. Nu este un scor extraordinar, însă, din nou, țin să menționez că este un telefon low-end. Haideți să vedem și în Antutu, unde am scos 59.154 de puncte. Desigur, acesta nu o să fie un telefon de gaming, probabil o să-l cumperi ca să verifici mail-ul, să stai puțin pe WhatsApp, Messenger și, de ce nu, chiar să te uiți pe Netflix, însă doar la rezoluție HD, deoarece ecranul acestui telefon nu este Full HD. În ceea ce privește software-ul, avem același Emotion UI Classic și pe versiunea de Honor, cum am observat în ultima vreme, diferă culoarea din notificări și anume acest turcoaz care dă spre albastru pe negru. De asemenea, în partea din stânga avem un Google Feed care, din punctul meu de vedere, mi se pare puțin overkill sau, în termeni românești, mi se pare puțin prea mult această interfață pentru un astfel de hardware. De asemenea, în partea de sus am fost păcălit mai devreme, am crezut că este un senzor ascuns, dar nu, acesta este un blitz care te va ajuta să faci selfie-uri în condiții mai slabe de lumină. Haideți să vorbim puțin și despre camerele acestui telefon. Pe spate găsim o singură cameră de 13 megapixeli f2.2, iar pe față găsim camera de selfie cu f2.0. De asemenea, telefonul suportă deblocare, bineînțeles, prin senzorul de amprentă, care este destul de rapid, spun eu, pentru un astfel de terminal și, desigur, și deblocare facială, dar trebuie să ținem cont că folosește doar camera din față și nu are senzor biometric pentru deblocarea facială. Că tot vorbeam de camere, calitatea foto este pe măsura unui astfel de dispozitiv. Nici bună, nici rea, dar dacă luăm în considerare segmentul de preț în care se află, aș putea spune că se descurcă chiar foarte bine. Nivelul de detaliu captat nu este extraordinar de mare, în schimb, reproducerea culorilor este destul de precisă. În cazul în care ai luminozitate bună, cu puțină îndemânare poți capta cadre chiar interesante. Totuși, țin să te anunț că nu există un mod pro în setările camerei, așadar va trebui să te descurci cu modul automat, unde poți seta doar luminozitatea. De asemenea, te mai poți juca și cu câteva filtre găsite în meniul din stânga al telefonului. În concluzie, Honor 7A este un telefon puțin mai sus de mediocru. Și de ce spun chestia asta? Ei bine, am un ecran HD, conectivitate decentă, are cam orice funcție de bază pe care ar trebui să o aibă un smartphone. Nu-mi place totuși sistemul de operare, deoarece este puțin cam mult pentru acest device. În schimb, îmi place foarte mult construcția, îmi place foarte mult felul în care Huawei sau Honor își vând produsele și anume telefonul acesta este destul de ieftin și oferă destul de multe pentru segmentul entry-level sau segmentul low-end. De asemenea, nu am putut să mă joc PUBG deoarece a existat o eroare pe server. Dar totuși trebuie să ne așteptăm de la un telefon low-end ca performanța să nu fie extraordinar de mare
și setările să fie date pe low. De asemenea, trebuie să ne așteptăm și la câteva sacadări și o experiență de gameplay destul de înceată. Consider că este un telefon bun pentru un începător sau pentru un neinițiat în ceea ce înseamnă lumea IT și așa mai departe. Este un telefon care oferă tot pachetul în ceea ce privește o experiență multimedia, dar și o experiență pentru rețele de socializare și așa mai departe. Poți să te joci și jocuri biluțe, cum le spun eu. În final, pot spune că nu este un telefon rău chiar deloc, luând în considerare segmentul din care face parte. Ca o alternativă la acest produs, ai putea alege Xiaomi Redmi S2. Este ceva mai scump, mai precis, cu 100 de lei în momentul acesta, are dual camera și un procesor ceva mai bun. De asemenea, dacă vrei un telefon cu o rezoluție mai bună și o baterie mai mare, ai putea să-ți îndrepți atenția către Allview P9 Energy S, deoarece are un ecran Full HD și o baterie de 5000 mAh. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș și el a fost Honor 7A. Până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Salut!